Suntem într-un sat unde casele înconjură pe Dumnezeu, așa se spune. Este un loc minunat. Se vede, de unde apare spre Meciorul, se vede că oamenii trăiesc în rânduială și în rost. Asta este foarte important. De obicei, în mijlocul satului ce găsim? Biserica. Undeva pe un loc mai înalt. Milă, Elena, sănătate și binecuvântare de la Dumnezeu. Se împărtășește, robul lui Dumnezeu. Riana Maria, spre sănătate, creștere și binecuvântare. Se împărtășește, robul lui Dumnezeu. Lavinia, spre sănătate, creștere și ocrotiere și binecuvântare de Dumnezeu. Se împărtășește, robul lui Dumnezeu. Laura Maria, spre sănătate, creștere și ocrotiere și binecuvântare de la Dumnezeu. Mama, dulce mama mea. Trupul Tău cel Sfânt, Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeul meu, să-mi fie mie spre viața de veci, iar scump sângele Tău spre iertarea păcatelor mele. Și să-mi fie mie împărtășania aceasta spre sănătate, spre bucurie și spre testelie. Iar la a doua și înfricoșătoare Tău venire învrednicește-mă pe mine păcătosul, păcătoasa, să stau de-a dreapta slavei Tale pentru rugăciunile preacuratei Maicii Tale și a tuturor Sfinților Tăi. Amin. Când plângeai s-o cruce, Maică, în durerea ta, te-am primit de mamă, noi și lumea toată. Și totdeauna spun, dom'le, cultivați simplitatea. Simplitatea. E simplu o biserică cu pictură foarte frumoasă, am văzut scene cu Adam și Eva, sunt icoane pe lemn, adică și curat. Așa se spune că de sărbători trebuie să avem timp bun, loc curat și suflet primenit. Le-am avut pe toate aici. Și atunci și eu mi-am deschis baierile inimii, cum se spune, m-am arătat la oameni. Inima nu mi-e bună de nicio treabă. Prea am ținut-o în piept numai podoabă. N-am pus-o la lucru, n-am dat-o la școală, am cruțat-o. Și mi-a rămas nepricepută goală. Am crescut-o mai rău ca pe prințese. Nu stăruie în nimic, nu coase, nu țese. Voinică să plânge, că obosește îndată. Inimă fără de rost, inimă răsfățată. Credeam că așa trebuie oamenii să-și poarte inima mai presus de greul vieții. Dar iată că acum e plină de toane și nazuri.
Stă numai de dragoste, îmi face doar necazuri, sare, se aprinde, o apucă atacuri, că nu-i dau raiul. Scări la cer, punți peste veacuri. Doamne, eu nu mai izbutesc să o îndrept, numai singur Tu de acum poți. Te aștept. Intră, Doamne, acolo la ea în piept. Doamne, inima nu mi-e bună de nicio dreaptă. Adică au venit oameni aici cu sufletul, dar numai cu sufletul, cu mintea. Că totdeauna trebuie să scobor mintea în suflet. Și când îți scobor mintea în suflet, apar lacrimile. O, Măicuță Sfântă, te rugăm fierbinte, să ne asculți de-a pururi, mai ajută minte. Aici se simte că oamenii sunt patrioți. Adică ce înseamnă să fii patrioți? Să înfăptuiască ceva. Aici au fost, știi cum, astăzi, în Maramureș, cred că a fost buricul pământului. În Maramureș și a fost în Remecioara. sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și ne iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Vizita pe care am realizat-o astăzi aici la Șișești, la Casa Memorială la Părintelui Vasile Lucaciu, consider că este foarte importantă pentru acești copilași, pentru a înțelege importanța luptei și aderirii pe care au avut-o, iată, acești oameni pentru unitatea neamului românesc și pentru păstrarea identității românești în cadrul habsburgic de la acea vreme.
În 1918 a avut un rol important către bătrânețe, s-a retras, n-a fost susținut de către nimeni, s-a retras din politică, s-a îmbolnăvit și așa a murit. Dar e important să venim să călcăm pe urmele celui care a apărat drepturile românilor asupriți de către maghiari. Ce este asemănătoare? Cu tableta. Tableta voastră din ziua de azi, vedeți? Așa scriau copiii. Aveau cărtune, legat cu un șnur, scriau la limba română pe parte și pe o parte la matematică. A fost o experiență extraordinară în care copiii cu siguranță au reușit, iată, să simtă și să trăiască românește. Pentru că până acum asta ne-am dorit, ca ei să simtă cu adevărat românește, să se simtă bine în acest colț de pământ, în acest colț de Românie binecuvântat de Dumnezeu. Ce țară sunteți voi? Bravo, vă rog să vă recunoașteți pe hartă. Bravo! Sunt sate în care s-a încercat pierderea identității românești și iată ajungem în anumite sate unde copiii învață doar în limba maghiară, limba română fiind doar materie de studiu și nu limbă de predare. În urma examenului de capacitate care tocmai a trecut, au fost copii care vin la biserică și care au luat nota 3 și ceva la limba română. Sate în care copiii, deși vin la biserică, nu vorbesc decât limba maghiară, cunosc doar câteva cuvinte în limba română și atunci este o situație destul de dureroasă pentru noi ca preoți care constatăm aceste lucruri. Iată că am început această tabără creștină numită Din Suflet pentru sufletul satului românesc. Frații noștri, copiii noștri din tabără, cum îi numim, prietenii noștri, sufletul nostru, au venit aici să cunoască zona Chioarului, țara Chioarului. Venind din Miercurea Ciuc, cu un grup de copii într-o tabără creștină, se simt ca la ei acasă, se simt români, se pot desfășura în voie. Este minunat! Un loc de vis, un colț de rai. Este o onoare pentru noi că ne aflăm aici. Noi ne dorim să simtă cu adevărat că suntem români, să mărturisim acest lucru pentru că poporul român este un popor al mărturisirii. Oameni cu suflet care au venit aici la noi, frații noștri din Covasna și Arghita, și bineînțeles așteptăm ca rezultatele să fie pe măsură, întrucât să putem să colaborăm cu ei și cu alte activități pe care le putem să le facem împreună. E foarte important. Noi, ca școală, ne implicăm foarte mult în transmiterea acestor tradiții și obiceiuri, pentru că dacă școala și biserica nu se implică, copiii nu mai au de unde să învețe. Doamne, miluiește! În vremuri grele și cred că fără Dumnezeu nimic nu mai are valoare. Dacă speranța este la tineri și la copii și trebuie să insuflăm puțin mai mult în sufletul lor dragostea de Dumnezeu, de biserică, și am găsit ca o modalitate de
atracție, zic așa, Sfânta Liturghie. Le-am explicat mai întâi, am vorbit un pic despre Sfânta Liturghie, importanța în viața noastră și am început să învățăm cântările. Accentul nu este neapărat pus pe melodie, pe calitatea vocii, a melodiei, ci pe trăire și pe a înțelege că dincolo de vocile lor este de fapt răspunsul la chemarea lui Dumnezeu. Și mă bucur că sunt încă, cred că mai avem nădejde, că sunt încă dornici să vină la Sfânta Biserică, au fost bucuroși să vină în Maramureș și chiar să participe la Sfânta Liturghie, să cânte. A fost o onoare pentru noi, mai ales că a fost hramul bisericii. V-am spus, noi nu căutăm o performanță din aceasta vocală, ci pur și simplu să trăim Sfânta Liturghie, să participăm și să ne apropiem mai mult de Dumnezeu. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Răsplata, le-am spus întotdeauna că eu nu le pot răsplăti efortul. Dincolo de ceea ce se vede, vor simți pe parcursul anilor răsplata care vine de la Dumnezeu, ce este net superioară față de ceea ce noi le putem oferi. Ne bucurăm că am primit din partea oaspeților de aici multă căldură și au fost răsplătiți cu dragostea lor. Este o zonă foarte frumoasă, cu locuri minunate. Mi-a plăcut foarte mult la Sfânta Liturghie. Am avut ocazia, ca noi, corul de copii din Miercurea Ciuc, să dăm răspunsurile la Sfânta Liturghie. Sincer, ce am învățat eu cu adevărat și ceea ce chiar contează, m-a surprins faptul că oamenii sunt foarte primitori, împart toate lucrurile cu tine. Nu știu, eu vin dintr-o zonă în care nu e așa, sunt mai multe conflicte de interese și așa. Aici e, nu știu, uniune, am văzut că toată lumea merge la biserică, toată lumea se știe unul pe celălalt și îmi place cu adevărat, e foarte frumos. Vreau să trăiești în acest fel? Da, mi-ar plăcea să trăiesc în acest fel, sincer, da. Este prima experiență noastră de acest fel, de a ieși și de a experimenta realitatea și trăirea românilor din alte zone ale României, mai ales că noi venim dintr-o zonă, să spunem noi așa, mai problematică, din zona Covasnei și a Harghitei. Iar experiența aceasta, eu zic că este o experiență care va conta foarte mult acolo în sufletele acestor copilași. Noi ceea ce ne propunem prin această tabără este să simtă cum se trăiește de fapt românește cu adevărat. Pentru că, din păcate, în zona din care provenim, sunt foarte puține sate în care s-au mai păstrat tradițiile autentice românești care au dus la formarea acelor sate. De exemplu, satul Olivezi este unul dintre puținele sate din județul Harghita în care s-au păstrat tradițiile populare, portul popular, cel care a fost așa din străbuni. Sunt foarte multe sate în care i-am întrebat, de exemplu, pe oamenii care vin la biserică dacă mai au port popular, dacă mai au ceva care țin de identitatea lor românească și mi-au spus, din păcate, nu mai avem nimic. Ori acest lucru este o durere în sufletul meu, de exemplu, să știu că nu mai găsim nimic din identitatea românească pe care o cunoaștem, iată, și o simțim atât de frumos aici în țara Maramureșului. A fost o invitație care a venit din partea domnului Michnea Mircea și la invitația părintelui Ioan Crauciuc de a veni aici. A fost pentru noi o surpriză, pentru că ne-am cunoscut de puțin timp pe domnul Mircea și mi-a spus că, părinte, trebuie să facem. Și am zis, foarte bine, m-am bucurat foarte mult și chiar am simțit altceva. Când am venit aici, am simțit că suntem într-un colț de rai, noi am spus aici la Remecioara. Încercăm să promovăm tinerii care sunt viitorul nostru, viitorul bisericii noastre și, bineînțeles, viitorul țării noastre. Da, este important pentru noi să simțim românește tot timpul. Da, da. Plăcere. Haideți, vă rugăm. Serviți, vă rog. Pe domnule și filmează. Mulțumim.
Deoarece fiind și anul omagial al satului românesc, ne-am gândit împreună cu domnul Mircea Mihnea, sponsorul nostru principal, din toate punctele de vedere, în primul rând sufletesc și după aceea și material, să facem aici, în localitatea Remecioara, un proiect frumos, un lucru deosebit, ca să putem să promovăm tinerii, biserica, credința și unitatea. La noi, în Maramureșul istoric, că de acolo venim noi, dincolo de deal, să zice, lăudăm pe Iisus și să răspundem veci amin. Așa că ne bucurăm să fim alături de dumneavoastră și în special că avem musafirii ăștia frumoși care sunt viitorul nostru și sper că le-a plăcut ce-au văzut până acum aici. O să încercăm să-i ducem și acolo, dincolo, pe la Moroșenia aia cu clop, cum suntem noi îmbrăcați, cu cojoc. Poate vin și ei la un joc acolo și joacă feciorii cu fetele să vadă cum e. La hora satului. Și începem cu doi. Împreună cu dascălii și cu preoții și cu costumația, e o frumusețe care ne unește și mai mult. Parcă am purta un drapel în tricolor românesc. O să cântați cu sufletul astăzi alături de copii români din Harghita? Cu atât mai mult cu sufletul, pentru că ei au o mare nevoie să audă muzica românească de Maramureș și să facă cunoștință în felul ăsta și cu altă muzică din zona Maramureșului, pentru că la ei folclorul e diferit și, deși asemănător, totuși are diferențe. Ne-am gândit să creăm niște clipe frumoase în Maramureșul istoric, aducându-i în Maramureș ca să vadă tradițiile din Maramureș, locurile din Maramureș și am creat împreună cu părintele din Remecioara și cu părintele din Bixad Covasna o tablă de pictură și sculptură și modelaj în lut. O vare care ne pune pe gânduri. Și e o vare care ar trebui să ne pună pe gânduri tot timpul, pentru că e o poruncă pe care ne-o dă mama. Vai de cel care n-ascultă de mama lui. Așa că îmi zice o vare, sperăm să fie atenți și coconii ăștia frumoși. Păi și-o-zi mama că te mineșa, să le arătăm că tradițiile lor sunt asemănătoare cu tradițiile noastre. Și am vrut să-i aducem în Maramureș la locul faptei ca să vadă că nu este diferență. Și România este și în Harghita și în Covasna și România este și în Maramureș. Aveau mare nevoie pentru că am vrut să-i întoarcem la origini, pentru că am observat că județele Harghita și Covasna încep să-și piardă identitatea. Și atunci am zis să-i aducem încoace, să le arătăm ce înseamnă Maramureș și să bucure alături de copiii din Remecioara de priveliș, de tabră și de tot ce s-a întâmplat. Și de concertul Grigore Leșe de la Viseu.
zângurașul tău și cu zângurașul tău aș trăi în lume mereu, aș trăi în lume mereu. Eu zic că lucrurile sunt foarte frumoase, am avut și niște surprize, ne-am trezit în ziua concertului cu părinți din Harghita și Covazna care au venit să vadă concertul. În seara asta avem un moment de muzică populară cu Andrei Petreuș și Ștefan Petreuș, frații Petreuș, care o să încânte publicul și oamenii din zonă, plus pe copiii din zonă. Ți-am rămas fără nimică, ți-am rămas fără nimică. Pentru noi, ca Asociația Casa Maramureșeană, considerăm că e cel mai frumos moment și restaurările de casă sunt frumoase. Dar în momentul când implici și copiii, parcă se schimbă viața. Dorim ca an de an să încercăm să facem lucrurile să fie mult mai bine.